Îngerul mai întâi stătător din cer a fost trimis, se zică născătoare de Dumnezeu, bucură-te! Și împreună cu glasul lui cel netrupesc, văzându-te, Doamne, întrupat, să spământat ce a stat înainte, grăindu-i unele ca acestea, bucură-te prin care sare bucurie, bucură-te prin care pirim blestemul, bucură-te chemarea lui Adam celui căzut, bucură-te izbăvirea lacrimilor Evei, bucură-te înălțime, pentru care cu a nevoie să sui gândurile omenești, bucură-te adâncime care nu te poți vedea lesnic, nici cu ochii cerești, bucură-te că ești scaun împăratului, bucură-te că porți pe cel ce poartă toate, bucură-te steaua care arăt soarele, bucură-te pâinile dumnezeiești din trupări, bucură-te prin care se nuiește făptura, bucură-te prin care prunc se face făcătorul, bucură-te mireasă, pururea Fecioară. Bucură-te mireasă, pururea Fecioară. Știindu-se pe sine sfânt într-o curăție, zis lui Gabriel cu îndrăznire, preaslăvitul tău glas cu a nevoie se arată, fi primit sufletul meu, că naștere cu zămăslire, fără sămânță, cum îmi spui, cântând, Aleluia! Înțelegere cea neînțeleasă, căutând Fecioară să o înțeleagă, a grăit către cel ce slujea, din pâine ce curat, cum este cu putință, să se nască Fiul, spune, către care l-a zis cu frică, însă grăind așa, bucură-te, tăinuitoarea sfatului cel nespus, bucură-te, încredințarea celor ce-au trebuință de tăcere, bucură-te, începutul minunilor lui Hristos, bucură-te, capul poruncilor lui, bucură-te, scară cerească pe care să bucure Dumnezeu, bucură-te, podul care treci la cer pe cei de pe pământ, bucură-te, minunea mult slăvită de îngeri, bucură-te, cei ce ești diavolilor rană de mult plâns, bucură-te, cei ce ai născut lumină ce ne-a pusă, bucură-te, cei ce ne-ai învățat pe nimeni în chip ce s-a petrecut, bucură-te, cei ce întreci mintea înțelepților, bucură-te, cei ce luminesc gândul creștinilor, bucură-te, mireasă, pururea Fecioară. Puterea celui de sus a umprit-o atunci spre sămăslire, pe cei ce nu știa de nuntă, și pâinicile ei cel cu bună roadă, ca pe o țarină dulce, l-a arătat tuturor ce voie să se cere mântuire, când vom cânta așa, Aleluia! Având Fecioară în pâinice pe Dumnezeu primit, a alergat la Elisabeta, iar pruncul acesteia, îndată cu născându-i închinarea, s-a bucurat. În pâinice, ca și cum ar fi cântat, a grăit către născătoare de Dumnezeu. Bucură-te, vița plămădiței cele nevisejite, bucură-te, agonisirea rodului celui fără de moarte, bucură-te, cei ce lucrat pe lucrătorul iubirii de oameni, bucură-te, cei ce-ai născut pe săditorul vieții noastre, bucură-te, brazdă care ai dospit pe mulțime milelor,
Bucură-te, masă care porți nestularea milostivirilor. Bucură în cei ce înflorești raiul sfătării. Bucură în cei ce gătești adăpostirea sufletelor. Bucură-te, tămâia rugăciunii cele bine primite. Bucură-te, curățirea toată lumea. Bucură-te, bunăvoirea lui Dumnezeu către noi, cei muritori. Bucură-te, îndrăznirea celor muritori către Dumnezeu. Bucură-te, mireasă, pururea Fecioară. Bucură-te, mireasă, pururea Fecioară. Vifor de gânduri îndoielnice având într-o sine, înțelept Iosif, s-a tulburat uitându-se la tine, ce neamestecată cu nuntă, gândind că ești furată de nuntă cei ce ești fără de pricană, iar când au cunoscut că zămăslirea ta este de la Duhul Sfânt, a zis, Aleluia! Auzită păstorii pe îngeri lăudând finirea trupească a lui Hristos și alergând spre acesta ca spre un păstor, văzut l-au ca pe un miel fără prihan în brațele Mariei, pe care lăudând au zis, Bucură-te, Maică mielului și păstorului, bucură-te, stală oilor celor cuvântătoare, bucură-te, chinuirea vrășmașilor cel nevăzuți, bucură-te, deschizătoare ușilor raiului, bucură-te că cele cerești împreună se bucure cu cele pământești, bucură-te că cele pământești împreună dânsuiesc cu cele cerești, bucură-te, gura apostolilor ce netăcute, bucură-te, biruită îndrăznirea a purtătorilor de chinuri, bucură-te, miul cel tare al credinței, bucură-te, cunoștință și a luminoasă a darului, bucură-te, prin care s-a golit iadul, bucură-te, prin care ne-a îmbrăcat cu slavă, bucură-te, mireasă, pururea Fecioară. Steaua cea cu dumnezeiască mergere, văzând-o magii, mers-o pe urma luminii ei și ținând-o ca pe o făclie, cu ea căutau pe tare împărat și ajungând la cel neajuns s-a bucurat cântându-i Aleluia! Văzând-o pruncii haldeilor, în brațele micioare pe cel ce a zis pe oameni cu mâna, și cunoscând-o ale fi stăpâni, deși luase în chip de rob, s-au grăbit cu darul al slujit și ai cântat lui cele binecuvântate. Bucură-te, Maica stelei cele neapuse, bucură-te, rază zilei cele de taine, bucură-te în cei ce ai stins cuptorul înșelăciunii, bucură-te cei ce luminesc pe tăinuitorul treimii, bucură-te cei ce l-ai spăvit din putere pe călăul cel fără de omenie, bucură-te cei ce ai rădat pe Domnul Hristos, iubitor de oameni, bucură-te cei ce ne mântuit de slujbă păgânească, bucură-te cei ce ne curățări de cele necurate, bucură-te cei ce ai stins închinarea la foc, bucură-te cei ce ne potolit văpaie chinurilor, bucură-te îndreptătoare înțelepciunii celor credincioși, bucură-te veselia tuturor neamurilor, bucură-te mireasă, pururea Fecioară.
din magii, s-au întors în Babilon împlinindu-ți prorocia și tuturor mărturisindu-te pe tine, Hristoase, lăsatul au pierdut ca pe un mincinos, că nu știa să cânte, Aleluia! Strălucit în Egiptul lumina adevărului, ai gonit întunericul minciunii, că idolii lui Mântuitorului nerăbdând tăria ta au căzut, iar cei ce au scăpat de ei îl cântau născătoare de Dumnezeu. Bucură-te în dreptarea oamenilor, bucură-te cădere diavolilor, bucură-te cei ce zdrobiți stăpânia înșelăciunii, bucură-te cei ce vădit înșelăciunii idolească, bucură-te mare care ai nicat pe faraonul cel netrupesc, bucură-te piatră care ai dăpat pe cei însetați de viață, bucură-te stâlp de foc care călăuzești pe cei din întuneric, bucură-te acoperământul luminii cel mai lat decât norul, bucură-te hrană și cupă cu mană, bucură-te slăjitoare nesfătări cele sfinte, bucură-te pământul făgăduinței, bucură-te izbăvitoare de miere și lapte, bucură-te mireasă, pururea Fecioară. Vrând Simeon să se mute din veacul acesta înșelător, te-ai dat lui ca un prut, dar te-ai făcut lui cunoscut și ca Dumnezeu desăvârșit. Pentru aceea s-a mirat din înțelepciunea ta ce nespuse, cântând Aleluia. Arătat în faptură nouă, arătându-se Făcătorul nou în ceea ce suntem făcuți de dânsul, răsărind din pâinicile pără de sămânțe și păzindu-l întreg precum am fost, ca noi văzând minunea să lăudăm grăind, bucură de floare de strigăciune, bucură de cununa înfrânării, bucură din cei ce luminat chipul învierii, bucură din cei ce rătăt viață îngerească, bucură de pomul cele cu luminoasă roadă din care se hrănesc credincioșii, bucură de copacul cel înfrunzit cu bună umbră, sub care mulți se adumbresc, bucură de cei ce-i purtat în pâine și pe povățuitorul celor rătăcesc, bucură de cei ce născut pe izbăvitorul celor robiți, bucură de îmblăsnire judecătorul cel drept, bucură de iertarea multor greșiți, bucură de haine celor goi din îndrăzneală, bucură-te dragoste care biruiește toată dorirea, bucură-te mireasă, pururea Fecioară. Văzând naștere străine, să ne înstrăinem de lume, mătându-ne mintea la cer, că pentru aceasta Dumnezeu cel preanalt pe pământ s-a arătat om smerit, vrând să tragă la înălțime pe cei ce cântă Lui. Aleluia! Cu totul a fost întru cei de jos și de cei de sus, nici cum nu s-a depărtat cuvântul
Sfântul cel necuprins, că pogorirea a fost dumnezeiască, iar nu mutare de loc, și naștere Fecioară primitoare de Dumnezeu, care aude acestea. Bucură-te în căpelul Dumnezeu, cel neîncăput, bucură-te ușă tainicele de cinste, bucură-te auzire cea cu nepriceperea celor necredincioși, bucură-te laudă cea fără îndoială a celor credincioși, bucură-te părdătoare cea preasfântă a celor ce este pe cheruvim, bucură-te sălașul cel preaslăvit a celor ce este pe serafim, bucură-te cel ce ai donat lucruri potrivnice într-una, bucură-te cel ce ai unit picioria și nașterea, bucură-te prin care s-a deslegat călcarea poruncii, bucură-te prin care s-a deschis raiul, bucură-te cheia împărăției lui Hristos, bucură-te nădejdea bunăstărilor celor veșnice, bucură-te mireasă, pururea Fecioară. Toată firea îngerească s-a minunat de lucru cel mare a întrupării tale, că pe cel neapropiat, ca Dumnezeu l-a văzut om apropiat tuturor, petrecând împreună cu noi și auzind de la toți așa, Aleluia! Piriturii, ce mult vorbitori îi vedem născători Dumnezeu, că stau înainte ca niște pești fără de glas, că nu se pricep să spune în ce chip și picioare a rămas și ai putut naște, iar noi deotane ca acestea minunându-ne cu credință cântăm. Bucură-te sălașul înțelepciunii lui Dumnezeu, bucură-te comoara rânduielii lui, bucură-te cei ce pe filozof i-a răs neînțelepți, bucură-te cei ce vădit pe cei meșteri la cuvânt a fi necuvântător, bucură-te că nebuni s-a rătat întrebătorii cei cupliți, bucură-te că s-a vesășit făcătorii de basme, bucură-te cei ce ai spart vorbele cele încălcite ale atenienilor, bucură-te cei ce ai umplut mreșele pescarilor, bucură-te cei ce ne-ai tras din adâncul necunoștinței, bucură-te cei ce pe mulți i-ai luminat la minte, bucură-te corabeni cel ce vor să se mântuiască, bucură-te limanul cel ce umblă cu corăbile aceste vieți, bucură-te mireasă, pururea Fecioară. Bucură-te mireasă, pururea Fecioară. Vrând împodobitorul tuturor să mântuiască lume, a venit la ea precum îi se făgăduise, și păstor fiind ca Dumnezeu, pentru noi s-a arătat om ca noi, căci cu asemănarea, chemând pe cel asemenea, ca un Dumnezeu aude. Aleluia! Zid ești Fecioarelor, născătoare de Dumnezeu Fecioare, și tuturor ce aleargă la tine, că Făcătorul cerului și al pământului te-a gătit pe tine curată, sălășluindu-se în pâinicile tău și
vă ținui pe toți câini de ție. Bucură de turnul fecioriei, bucură-te ușa mântuirii, bucură de începătoarea prin pacere cele înțelegătoare, bucură de dătoarea darului cel dumnezeiesc, bucură-te că tu ai înnoit pe cei să măsliți într-o rușine, bucură-te că tu ai învățat pe cei lipsiți de minte, bucură de cei ce-ai stricat pe stricătorul gândurilor, bucură-te cei ce-ai născut pe semănătorul curăției, bucură-te că mare anunții cele fără de sămânță, bucură-te cei ce-ai impresorat Domnului pe cei credincioși, bucură-te cei ce într-o picioare au fost singure hrănitoare prunc, bucură-te că mare ce-ai împodobit a sufletelor sfinților, bucură-te mirease, pururea Fecioară. Bucură-te, mirease, pururea Fecioară. Împărate Sfinte, de ți-am aduce cântări și psalm la număr întocmai ca nisipul, nimic nu plinim cum se cuvine, că-i se biruiește toate cântare care va se tinde către mulțimii mirilor tale celor multe, pe care le-ai dat celor ce-ți cânte, Aleluia! Făclii primitoare de lumină, arătate celor ce sunt într-o întuneric, o vedem pe preasfântă Fecioară, ca prinzând în sine focul cel netrupesc, pe toți se îndreptează spre cunoștință cea dumnezeiască, ca lumineasă minte curată ei și se cinstește cu chemarea aceasta. Bucură-te, rază soarelui celui înțelegător, bucură-te, rază luminii cele neapuse, bucură-te, fulgerul care luminezi sufletele, bucură-te, cei ce pe vrăjmași îngrosești ca un tunet, bucură-te că din tine a răsărit strălucirea cea cu multă lumină, bucură-te că izvorât rău în cel ce curg și cu ape multe, bucură-te cei ce ai zugrăvit chipul cu olivitre, bucură-te cei ce curățești întinăciunea păcatului, bucură-te baie care speli conștiință, bucură-te cupă care dai gust bucuriei, bucură-te mireasă mirosul în cel bun al lui Hristos, bucură-te viață mesiniei cele de taine, bucură-te mireasă, pururea Fecioară. Bucură-te, mirease, pururea Fecioară. Vrând să dea har datoriilor celor de demult, dezlegătorul tuturor datoriilor omenești, venita singur la cei ce se depărtaseră de harul lui, și rupând de zapisul, aude la toți așa, Aleluia! Când în nașterea ta te lăudăm toți ca pe o biserică însuflețită, născătoare de Dumnezeu, că lăcuind în pânișele tău Domnul, care ține toate cu mâna, a sfințit, a slăvit și a învățat pe toți să scânte. Bucură-te, locașul Dumnezeu cuvântul, bucură-te, Sfânt, care ești mai mare decât sfinți, bucură-te, chivot polit cu Duhul,
Bucură-te cu moară vieții, cele nedeșertate, bucură-te cu roană cea scumpă a împăraților celor credincioși, bucură-te laudă cea de cinste a preoților celor cumioși, bucură-te stălpomesenice cel neclintit, bucură-te zilul împărăției cel nebiruit, bucură-te prin care se înalță biruințele, bucură-te prin care se surpă vrăjmașii, bucură-te, mântuirea trupului meu, bucură-te, mântuirea sufletului meu, bucură-te, mirease, pururea Fecioară. Bucură-te, mirease, pururea Fecioară. O Maică prelăudată, care ai născut pe cuvântul, cel ce este mai sfânt decât toți sfinții, primind acest dar de acum, izbăvește toate ispite și scoate din chinul ceva să fie pe tot ce scândă ție. Aleluia! O Maică prelăudată, care ai născut pe cuvântul, cel ce este mai sfânt decât toți sfinții, primind acest dar de acum, izbăvește toate ispite și scoate din chinul ceva să fie pe tot cei ce scântă ție. Aleluia! O Maică prelăudată, care ai născut pe cuvântul, cel ce este mai sfânt decât toți sfinții, primind acest dar de acum, izbăvește toate ispita și scoate din chinul ceva să fie pe tot ce-și cântă ție. Aleluia! Îngerul cel mai înainte stătător din cer a fost trimis, se zică născător de Dumnezeu, bucură-te, și împreună cu glasul în cel netrupesc, văzându-te, Doamne, întrupat, să spăimântat și a stat înainte grânduri unele ca acestea, bucură-te prin care răsare bucuria, bucură-te prin care pierde blestemul, bucură-te chemarea lui Adam cel căzut, bucură-te izbăvirea lacrimilor Evei, bucură-te înălțime întru care cu nevoie se suie gândurile omenești, bucură-te adâncime care nu te poți vedea leste nici cu ochii încerești, bucură-te că ești scaunul împăratului, bucură-te că porți pe cel ce poartă toate, bucură-te steaua care răsoarele, bucură-te pârnicele dumnezeiești întrupări, bucură-te prin care se nuiește făptura, bucură-te prin care prunc se face Făcătorul, bucură-te mireasă, pururea Fecioară.